Bun găsit tuturor la horoscopul zilei de 7 decembrie 2020. Zi favorabilă permițându-vă să vă atingeți obiectivele. Reușiți să vă concentrați asupra ceea ce este cu adevărat important. Chiar și oamenii care sunt de obicei foarte neglijenți în afaceri vor arăta acum acuratețe și nu vor mai face greșeli. Acum, să vedem cum va fi ziua pentru fiecare semn zodiacal în parte. Berbec și ascendent în berbec. Nunțile planificate pentru astăzi ar trebui să fie foarte fericite, datorită bunăvoinței lui Venus în aspect armonic. Dacă ești într-o relație, vei descoperi brusc că ai aceeași perspectivă asupra vieții ca partenerul tău și aveți aspirații comune. Dacă încă ești singur și ai așteptat mult timp un gest, un cuvânt de la cineva drag inimii tale, dorința ta va fi îndeplinită în cele din urmă datorită aspectului frumos al lui Uranus. Finanțele vor fi bune, nu va trebui să-ți faci griji prea mult și s-ar putea chiar să ai restanțe dacă ți se datorează bani. Dar pentru unii nativi, o chestiune de moștenire va fi o sursă de supărare și vor trebui să fie foarte vigilenți pentru a nu fi deposedați. Din punct de vedere al muncii, această atmosferă astrală cu o concentrație mare de influențe jupiteriene te va încuraja să fii vigilent în proiectele tale și să te ferești de promisiunile vagi. Sfatul zilei de astăzi: ia în considerare extinderea prieteniei tale. Taur și ascendent în Taur. Ai grijă, dificultățile și necazurile nu sunt excluse. Pot apărea obstacole în drum în cele mai neașteptate momente. Dacă te confrunți cu unele probleme legate de munca ta, să știi că această zi plasată sub conducerea lui Mercur, o călătorie, o mișcare, ar putea fi cheia care îți va permite să le rezolvi. Oricum ar fi, norocul ar trebui să te urmeze pentru a te ajuta în viața ta profesională. Atmosfera de acasă promite să fie destul de relaxată. Mercur ar trebui să promoveze reîntregirea familiei. S-ar putea să găsești o scuză pentru a invita membrii familiei pe care nu i-ai văzut de mult timp. Toți prietenii tăi știu că pot conta pe tine în toate circumstanțele și de data aceasta s-ar putea să ai ocazia să o demonstrezi. Unul dintre prietenii tăi care are probleme ar putea avea într-adevăr nevoie de ajutorul tău astăzi. Sfatul zilei de astăzi: alungă-ți prejudecățile și rămâi deschis la orice se întâmplă. Gemeni și ascendenți în Gemeni. Ziua nu începe în cel mai reușit mod posibil, dar perioada dificilă nu va dura mult. Dacă nu vei începe să îți achiți facturile, impozitele și datoriile, riști să te confrunți cu complicații grave. După acești pași realizați, vei vedea că te vei simți mai ușurat de o greutate mare. Singurătatea emoțională va părea mai insuportabilă ca niciodată. Cu toate acestea, nu îți pierde speranța. Datorită sprijinului lui Venus, vei avea mari șanse să te întâlnești cu un suflet pereche înainte de sfârșitul zilei. Datorită efectelor benefice ale lui Venus, situația va evalua în așa fel încât să-ți permită să te apropii de o persoană pe care o iubești, să obții un acord sau o legătură sentimentală. Va promova colaborarea, asocierea sau chiar munca în echipă. Orice problemă poate duce până la urmă la un rezultat neașteptat și fericit. Sfatul zilei de astăzi: nu-ți fie teamă să te alături unui cerc de oameni cu aceleași interese artistice sau culturale ca ale tale. Rac și ascendent în Rac. Va trebui să fii vigilent în problemele financiare. Din fericire,
ești cu picioarele pe pământ și exerciți un instinct puternic de prudență atunci când finanțele tale sunt implicate. Această calitate născută te va salva cu siguranță de dificultăți în care s-ar fi aruncat multe alte semne zodiacale. În orice caz, evită cu orice preț tranzacțiile riscante. Luna va accentua impactul personalității tale și te va face să câștigi un favor prin simpatie. Acesta va fi momentul pentru a pune bazele a tot ceea ce este important pentru tine, pentru a face contacte utile pentru dezvoltarea ta și pentru a trezi bunătatea care îți va facilita drumul. La nivel profesional, nu riști să stai pe loc. Dinamic, combativ, hotărât, nu vei ezita să iei inițiative îndrăznețe pentru a da un nou impuls carierei tale. Mai mult, vei ști să-ți impui ideile și să obții puncte foarte importante. Pentru mulți dintre voi va exista chiar și o promoție. Sfatul zilei de astăzi: în ciuda strălucirii succeselor tale, rămâi modest. Leu și ascendent în leu. Viața de relație poate avea o anumită instabilitate. Cu greu vei fi înclinat să te răsfeți astăzi, vei fi mereu în gardă, vei fi precaut dacă cineva îți vorbește cuvinte amabile. Datorită lui Marte, planeta dinamismului și energiei, rezistența ta fizică și nervoasă va crește și va trebui să fii activ pentru a te simți bine cu tine însuți. Acum va fi un moment minunat pentru a ajunge la acele cursuri de gimnastică pe care intenționai vag să le iei, pentru a te întoarce la tenis sau fotbal. Practicarea unui sport îți va face bine din punct de vedere fizic, dar și psihologic, deoarece este un excelent antistres. Încearcă să schimbi puțin dinamica muncii tale, mai puține glume, mai multă seriozitate și mai multă responsabilitate. Poate părea neplăcut, dar aduce rezultate uimitoare. Nu este nevoie să fugi de îndatoriri, că oricum ele te vor ajunge din urmă. Sfatul zilei de astăzi: menținerea unei viziuni pozitive asupra vieții îți va permite să te dedici pe deplin la tot ceea ce faci. Fecioară și ascendent în Fecioară. Această zi va marca începutul unei perioade destul de dificile în planul familiei. Cu planetele Jupiter și Mercur slab aspectate, problemele și stresul se vor înmulți. Marte, într-o poziție bună, îți va oferi spirit de luptă și curaj, slujbă nouă, atacarea unei probleme profesionale spinoase cu toate șansele de succes, semnarea unui contract sau tranzacție importantă, întâlnirea la nivel superior, inițiativă fericită. Pe scurt, toate acțiunile vor fi favorizate și sortite succesului. Ferește-te de excroci care vor încerca să abuzeze de încrederea ta. Pentru a profita de credulitatea ta și ai grijă de asemenea la tranzacțiile financiare riscante. Sfatul zilei de astăzi: pentru bunăstarea ta, caută compania, cu o mențiune specială pentru cea a familiei tale, cel mai în măsură să te înțeleagă și să te consoleze. Balanță și ascendent în Balanță. Determinarea ta va da roade în cele din urmă. Chiar dacă te vei împiedica pe drum, căderea nu va fi dureroasă. Dimpotrivă, te va învăța ceva important, iar dacă în plus folosești ceea ce înveți în mod corect, vei obține ceva cu adevărat valoros. Planeta Saturn va forma unele aspecte negative destul de perverse. Nu va promova realizarea proiectelor tale, iar ambițiile tale profesionale ar putea fi într-un impas. Va trebui să reacționezi energic împotriva descurajării. Vei fi înclinat să fii prea sensibil și să reacționezi rapid
la cea mai mică remarcă care este chiar ușor critică pentru cei apropiați. Deci vor fi riscuri de tensiuni în viața ta de familie. Ai grijă și nu lăsa situația să escaladeze. Ce ar fi dacă ai încerca să-ți domini stima de sine și să te privești obiectiv? Vei fi foarte sensibil la mediul înconjurător. Așadar, ai grijă la vapori, mirosuri chimice, lumini excesive și zgomot. Dacă vei fi foarte obosit, corpul tău va reacționa cu răceli, bronșită sau infecții ale urechii. Sfatul zilei de astăzi: nu este înțelept să nu te odihnești. Scorpion și ascendent în Scorpion. Influențele astrale îți vor permite să-ți îmbunătățești relațiile conjugale, dar vor mai fi multe de făcut pentru a oferi vieții voastre de căsătorii tot farmecul posibil. Va trebui să fii dispus să îți stăpânești instinctul de proprietate și să fii mai tolerant. Dacă ești singur, dragostea și cariera vor fi prioritățile tale principale. Vei petrece timpul maxim în compania celui din gândurile tale și această frumoasă atmosferă emoțională te va motiva să derulezi proiecte profesionale importante pentru tine. Azi ai multe de făcut. Există șansa de a obține succes într-o afacere care până de curând părea dificilă. Ziua plasată sub egida lui Mercur sub aspect frumos va fi foarte favorabilă procedurilor delicate. Dacă dorești să ceri o favoare importantă, vei putea găsi argumentele susceptibile să îți convingi interlocutorii, făcându-i să-și vadă propriul interes de a te ajuta. De asemenea, finanțele tale vor progresa, norocul îți va zâmbi și vei fi deosebit de priceput în tranzacțiile și negocierile tale. Sfatul zilei de astăzi: folosește diplomația și tactul în relațiile cu colaboratorii sau colegii de muncă. Săgetător și ascendent în Săgetător. Ziua este controversată, dificilă, dar interesantă. Nu vei avea timp să te plictisești. Vor exista multe cazuri noi și sarcini de rezolvat, precum și întâlniri și cunoștințe promițătoare. Oriunde te vei duce, te vei afla în centrul atenției și tot ceea ce vei face va stârni un interes crescut. Câteva vârtejuri îți pot zruncina viața de căsătorit și vei avea adesea dificultăți să te regăsești pe aceeași lungime de undă cu partenerul tău. Din fericire, vei găsi argumente foarte convingătoare pentru a recâștiga inima celuilalt. Dacă ești singur, nu vei fi deloc atras de aventurile de scurtă durată și vei aspira să găsești persoana potrivită pentru a întemeia o familie. Vestea bună e că cel pe care îl vei întâlni de data aceasta ar putea fi potrivirea perfectă. Cât privește partea financiară, în această zi oarecum nesigură, ferește-te de orice speculație. Lasă acest tip de risc aventurierilor profesioniști. Gândește-te de 2 ori înainte de a împrumuta bani unor persoane care nu sunt ceea ce încearcă să fie. Unii nativi vor beneficia de un al doilea loc de muncă sau de un hobby. Vei ținti sus și departe și viitorul tău profesional va arăta foarte bine. Sfatul zilei de astăzi: fii mai cald în relațiile tale cu cei din jur. Capricorn și ascendent în Capricorn. Poate că știi exact ce vrei acum și ai planul potrivit pentru a-ți atinge visele. Din păcate, ambițiile tale pot răni pe cineva pe care îl iubești. Așadar, nu uita de nevoile celor dragi și ia-le la fel de serios ca pe ale tale. Ferește-te de sfaturile pe care le vei primi astăzi. De obicei faci ceea ce vrei și de data asta vei avea dreptate să faci asta.
Este posibil să începi noi povești romantice sau să restabilești relații care odată au jucat un rol important în viața ta. În relația de cuplu, tensiunile vor începe să scadă, te vei apropia de partenerul tău, iar sentimentele tale vor fi mai puternice. Vei fi perfect în controlul emoțiilor tale, ceea ce îți va permite să îți rezolvi problemele de relație fără nicio pasiune oarbă. Dacă ești singur, e posibil să fie una dintre cele mai promițătoare zile ale anului în ceea ce privește dragostea. O întâlnire importantă te-ar putea surprinde. Sfatul zilei de astăzi. Nu există motive întemeiate pentru a continua să cultivi sentimente negative cu privire la evenimentele din trecut. Vărsător și ascendent în Vărsător. Vei acuza o tendință foarte clară de a dori să faci pe șeful cu toți cei din jurul tău. Neptun este cel care te va împinge la acest lucru, dar dacă vei ști cum să eviți, să-ți impui prea mult voința, vei putea folosi influența acestei planete într-un mod pozitiv. De exemplu, rezolvarea unei probleme care o credeai de nerezolvat. În cercul tău de prieteni, trădarea va pluti în aer, așadar, fii vigilent și ai grijă la cine îți este prieten. Cât privește partea financiară, se întrevede o îmbunătățire semnificativă. Mai mult, nu va fi foarte dificil pentru tine, deoarece ai avut grija finanțelor tale. Treptat vei avea ocazia să îți achizi datoriile pe care, fără îndoială, le-ai contractat și vei avea chiar posibilitatea de a efectua tranzacții foarte profitabile. Sfatul zilei de astăzi. Să nu-ți fie frică să greșești. Așa înveți. Pești și ascendenți în pești. Pierderile grave și problemele majore sunt puțin probabil astăzi, dar momentele dificile sunt greu de evitat. Așa că încearcă să nu-ți pierzi calmul. Dacă ți-ai planificat cu ceva timp în urmă o călătorie, evenimente neașteptate ar putea împiedica acest plan acum. Nu ar trebui să fii supărat, că această călătorie s-ar putea face în condiții mult mai bune la o dată ulterioară. Sub impulsul lui Jupiter te vei simți renăscut. Acesta va fi momentul bun pentru a întreprinde o renovare care îți va permite să rămâi întotdeauna într-o formă excelentă. Nu căuta în mod special să-ți consumi energia, ci mai degrabă caută activități adecvate pentru a-ți dezvolta potențialul. Sfatul zilei de astăzi. Pentru a înviora moralul, încearcă noutatea. Schimbă-ți traseul pentru a merge la serviciu sau schimbă-ți aspectul.